Înainte de scuterile moderne și motocicletele rapide, tinerii din anii 50, 60 și 70 visau la ceva mai simplu. Astăzi ne întoarcem puțin în timp, într-o perioadă în care mopedele erau visul oricărui tânăr. Vorbim despre vremurile când un motor mic de 49 cm3 și două pedale însemnau libertatea totală. În acest video vă arăt câteva dintre cele mai faine modele suedeze din anii 50-60 și vă povestesc legenda germană a faimosului Zundap ZD40, care astăzi este o piesă de colecție. Un moped cu pedale era libertatea de a pleca oriunde, chiar dacă era până în satul vecin. Astăzi vă invit într-o călătorie înapoi în timp, să descoperim împreună farmecul primelor mopede din Suedia și legenda germană Zundap. Și începem cu primul model, din perioada în care suedezii nu făceau doar mobilă faină, ci și mopede legendare. Un moped suedez clasic, Husqvarna Novolet, primul moped al multor tineri nordici din anii 50. Lansat în anii 1952-1954, Novolet era un fel de hibrid între o bicicletă solidă și un motor mic de doar 49 cm3 și cu doi timpi. Și da, avea două pedale funcționale, puteai pedala ca o bicicletă sau să-i dai viață motorului în câteva ture. Motoarele erau produse chiar de Husqvarna, cunoscută și pentru motociclete mai puternice. Dar Novolet era făcută pentru toți, simplă, economică și construită să reziste în iernile suedeze. În Suedia, aproape orice familie avea una. O foloseai să mergi la școală, la muncă sau chiar să te plimbi în weekend. Și pentru că avea pedale, o puteai folosi și fără permis. Un vis pentru adolescenții de atunci. Azi Novolet este o adevărată piesă de colecție, rar, dar incredibil de nostalgic. Sunetul motorului, simplitatea construcției și logo-ul Husqvarna pe cadru, toate îți dau senzația că ai pus mâna pe o bucată de istorie. Eu când am urcat prima dată pe acest moped, a fost ca și cum am dat timpul înapoi cu 70 de ani. Un alt moped mai puțin cunoscut, dar cu un farmec aparte, este Marathon Cupini, o bijuterie suedeză cu influențe italiene. Marathon este un brand suedez, activ în anii 60-70, iar modelul Cupini era o versiune mai sportivă, inspirată din designul italian. Numele vine de la o firmă italiană de accesorii Cupini, cunoscută și pentru oglinzi, careni și alte elemente stelate. Așadar, suedezii au luat fiabilitatea nordică și au adăugat un pic de flyer italian, combinația perfectă pentru ceva deosebit. La acest moped găsim un motor clasic de 49 cm3, cu doi timpi, cu două pedale funcționale. Majoritatea mopedelor aveau transmisie în 2 sau 3 viteze, iar viteza maximă era în jur de 40 km/h. Suficient pentru vremea aceea, frânele cu tamburi evident, iar suspensia era minimală, dar surprinzător de eficientă. Cupini nu era doar un moped de oraș, era pentru toți tinerii care voiau ceva deosebit. Cu aripi cromate, far rotund și detalii stilizate, se remarca ușor printre alte mopede simple. Era genul de moped care întorcea privirile iubitorilor la orice oră. Iar acum, haideți să vorbim despre piesa de rezistență, Zundap ZD40, un moped care a scris istorie în anii 70. Dacă ai crescut în Europa în perioada aceea, sunt șanse mari să fi văzut sau auzit de el. În Suedia era un fel de vis pe două roți. ZD40 vine cu un motor de 49 cm3 cu doi timpi, care scoate în jur de 1,5 cai putere. Nu pare mult astăzi, dar atunci era perfect pentru drumurile până la școală sau la muncă și înapoi. Transmisia era cu 2 sau 3 viteze, în funcție de variantă, iar pedalele nu erau doar de decor. Erai gata să pedalezi dacă nu pornea din prima. Ce îl făcea special, pe lângă fiabilitate, Zundap avea un stil aparte, robust, bine construit și cu un sunet care îl recunoșteai din capătul străzii, o combinație de design german și spirit rebel. Pentru mulți, ZD40 nu era doar un mijloc de transport, era primul pas spre libertate. Primul motor adevărat, chiar dacă era moped. Și azi, cei care îl mai au în garaj, îl păstrează ca pe o comoară. Eu am avut ocazia să-l descoper întâmplător.
Un coleg de la muncă mi-a spus la un moment dat că are o colecție de mopede și am insistat neapărat să le văd. 3 mopede, 3 povești diferite, dar toate cu ceva în comun. Simplitatea, libertatea și spiritul vremurilor de altă dată. Pentru unii au fost doar un mijloc de transport, dar pentru noi sunt o parte din istorie. Dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să dai un like, să te abonezi și să-mi scrii în comentariu tu ce moped ai avut sau dacă chiar ai acum unul de colecție.